sur ce qu'on appelle l'excellence dans l'interprétation. E nevoie să traduc? Da. Doresc să dezvolt cu dumneavoastră această idee a excelenței în interpretare. Et je vais partir de la phrase de Celibidache. Voi porni de la fraza lui Celibidache. La musique est transcendance du savoir. Muzica este transcendența cunoașterii. Parce que cette phrase implique trois étapes. Această frază implică 3 etape. La connaissance de la musique, des relations entre les notes. A relațiilor între sunete. Ça, c'est la phénoménologie des sons. Aceasta este fenomenologia sunetului. Le lâcher prise. Faptul de a ne lăsa purtați. Qui est la transcendance, parce que la transcendance, c'est quoi? Faptul de a ne lăsa în voie pentru a putea transcende, pentru că de fapt ce este transcendența? La transcendance, c'est la capacité d'être à l'obéissance, dans l'obéissance des lois, des relations sonores. Transcendența este de a putea fi capabili să ne supunem acestor legi dintre sunete, sans plus être dans le commentaire. Fără a mai fi în comentariu. De cette compréhension découle une expérience très importante. Din această experiență decurge une expérience fondamentale. O experiență fundamentală. Din acest fapt decurge o experiență fundamentală. Qui est la simultanéité. Care este simultaneitatea entre jouer comme si ça dépendait que de nous, între a cânta ca și cum acest lucru ar depinde doar de noi, tout en sachant que ça dépend plus de nous. Știind că nu mai depinde de noi. Et dans le mot interprétation, qui est un mot qui n'existe pas dans la pédagogie résonance et dans toute la phénoménologie, c'est à cause de cette explication que je vais vous donner maintenant. Acest cuvânt, interpretare, nu există în fenomenologie. Și ea vă va da explicația de ce. Parce que le chemin n'est pas d'utiliser les sons pour dire qui on est. Pentru că drumul nu este de a utiliza sunetele pentru a spune cine suntem noi. Mais d'utiliser les sons pour dépasser ce qu'on est. Ci pentru a utiliza sunetele pentru a depăși ceea ce suntem. Hier, on a parlé de ça un petit peu. Am vorbit puțin despre acest lucru în timpul masterclass-ului. Et la grande peur que tous les étudiants de phénoménologie ont eu, marea frică pe care toți studenții ai fenomenologiei au avut-o, c'est celle de perdre sa subjectivité. Este aceea de a-și pierde subiectivitatea. Or, il y a une différence entre la subjectivité projective, dar există o diferență între subiectivitatea pe care o proiectăm, c'est-à-dire une subjectivité qui est encore remplie de tous nos moi, adică o subiectivitate care e umplută de toate eu-urile, et la subjectivité qui reste toujours là, și subiectivitatea care e acolo, mais qui est débarrassée, dar care e eliberată du moi possessif, de acest eu posesiv, du moi biologique, eu biologic, du moi culturel, eu cultural, du moi social, sau social, qui n'est pas le vrai moi. care nu este adevăratul eu. Hier, on a vu que c'est une étudiante qui a posé la question sur la psychologie, si elle est là, que il y a dans le fait de devenir obéissant à l'écoute des sons. Am văzut ieri în faptul de a se supune acestor legi ale sunetelor un vrai cadeau. Un adevărat cadou. C'est que non seulement on ne va pas perdre sa subjectivité, nu doar că nu ne vom pierde această subiectivitate, mais on va être en contact avec ce qui en nous peut servir, ce qui est plus grand que nous. Dar vom fi de fapt în contact cu ceea ce în noi poate să servească la ceea ce este mult mai înalt, pentru un scop mai înalt.
Et l'excellence se conjugue avec la grâce. Și excelența se conjugă cu harul. Parce que finalement, tous les pianistes ici, vous passez des heures et des heures seuls devant votre piano. Fiecare pianist petrece ore întregi în fața pianului. Dans une relation qui est quelque part une relation d'excellence et de grâce, parce que c'est une relation désintéressée. Într-o relație dezinteresată, care ține de această excelență și har. Personne, quand il nous écoute, imagine les milliers d'heures. Când suntem ascultați, nimeni nu imaginează orele multe petrecute înainte. Qu'on a passé à chercher la relation juste, Atunci când căutăm relația corectă, au gramme près, la gram avec le geste le plus adéquat. și căutarea gestului adecvat. Et tout ça se fait dans une solitude Toate aceste lucruri se fac într-o singurătate qui nous enseigne care ne învață que, justement, on n'est pas seul. tocmai ne învață faptul că nu suntem singuri. Et je dis souvent à mes élèves, quand vous travaillez à la maison, Le pendant spun 2 heures, 3 heures, des elevilor mei, când lucrați acasă 2-3 ore, offrez ce travail. oferiți, dăruiți această muncă. À qui vous voulez? Quelqu'un qui est La malade, oricine doriți, unui le bolnav, compositeur. compozitorului, Gardez le lien dar d'offrir. păstrați această legătură de a oferi munca Ça, voastră. c'est très important. Este foarte important. Et avant de commencer, remerciez Și înainte de a începe, mulțumiți. la chance que vous avez de travailler avec une matière aussi belle. Mulțumiți pentru bucuria, norocul de a lucra cu ceva atât de bogat, atât de Et înalt. après votre travail, remerciez encore. Și după ce terminați, mulțumiți din nou. Et ne soyez pas dur avec vous-même. Și să nu fiți prea duri cu voi înșivă. Parce que le travail au piano, c'est un travail qui est toujours plus. Plus on sait qu'on ne sait pas. Studiul la pian este tot mai mult. Cu cât știi mai mult, cu atât dorim să știm mai mult. Mais il faut savoir reconnaître les étapes, les marches qu'on a passées. Dar trebuie să putem să recunoaștem etapele, treptele pe care reușim să le urcăm, să le depășim. C'est très important. Pas seulement voir tout ce qu'il y a encore à faire, Nu numai să vedem doar ceea ce mai avem de parcurs, mais faire un petit point de temps en temps, en disant ça je ne savais pas faire avant, maintenant ça c'est intégré. din când în când să ne așezăm și să ne spunem asta am reușit să fac. Nu știam înainte. Et ne jamais oublier, surtout pour les pianistes, parce qu'on a un instrument mécanique, Să nu uitați, mai ales pentru pianiști, că ne aflăm în fața unui instrument de percuție qu'on est des alchimistes, și că suntem alchimiști, parce qu'on doit transformer la matière pentru că trebuie să d'un instrument à transformăm percussion materia unui instrument de percuție dans un instrument qui chante. într-un instrument care cântă. Et aucun son qu'on fait au piano Și niciun sunet pe care îl facem la pian existe en lui-même. nu există în sine. Il doit être la conséquence El trebuie să fie consecința d'une représentation intérieure musicale, unei reprezentații interioare de muzicii. comme d'ailleurs le geste. Le Ca și geste n'est gestul. pas mécanique. Gestul nu este mecanic. Il est aussi la conséquence d'une Și el respiration este consecința unei respirații et d'une compréhension exacte și a unei înțelegeri exacte de l'adéquation entre le phrasé et le geste qui peut le reproduire le mieux. și o adecvare între gestul și între muzică și gestul care poate să reveleze cât mai bine. Quand on ne sait pas comment phraser, quand on n'est pas sûr, Atunci când nu știm cum să frazăm, când nu suntem siguri, dans la phase du travail, dans la phase de l'écoute, în faza de lucru, în faza de ascultare, nous avons dans notre pédagogie toute une liste de manières de chercher.
un peu trop dans un sens, dans le tempo, dans la dynamique, jusqu'au moment où c'est juste. Avem în pedagogie o listă întreagă de feluri în care putem să căutăm, să spunem mereu nu prea mult, prea puțin, până ajungem la daul pe care îl dorim. Comme on l'a vu ce matin dans la sonate de Chopin. Așa cum am văzut azi dimineața în sonata de Chopin. Comment articuler une phrase pour qu'elle s'articule dans l'autre et qu'à la fin, 1 plus 1 égale toujours 1. Cum să articulăm o frază care să se poată lega de următoarea, ca în cele din urmă 1 plus 1 să facă 1. Parce que ça, c'est le but. Acesta este scopul muzicii. C'est de retrouver l'unité perdue. De a regăsi unitatea pierdută. Et là, vous devez savoir que la nature du son, Trebuie să știți că natura sunetului, dans ses harmoniques, prin armonicele ei, est majeure. este major. Elle est la joie. Este bucuria. Le mineur a été inventé par l'homme. Minorul a fost inventat de om. Dans la phénoménologie, on dit que le mineur est un majeur en souffrance. În fenomenologie spunem că minorul este majorul în suferință. D'ailleurs, Jean-Sébastien Bach terminait toutes ses œuvres en mineur Johann Sebastian Bach termina toate lucrările minore avec la tierce picard cu majeure, carteană, qui est le retour cosmique, le care retour este reîntoarcerea cosmică à l'ontologie de la joie la ontologia bucuriei. que nous donne la musique. care ne-o C'est dă jamais le muzica. contraire. Niciodată inversul. D'ailleurs, vous savez que Jean-Sébastien Bach ne signait jamais ses œuvres avec son nom, Cunoașteți faptul că Johann Sebastian Bach nu își semna lucrările cu numele lui, mais avec S, D, G, ci cu SDG, Soli Deo Gloria. Soli Deo Gloria. Mais il a signé son nom dans la musique, parce que les lettres B, A, C, H, c'est Si bémol, A, Do, Si béclar. Și a semnat cu inițialele B, A, C, H în muzică, Alors dans l'art de la fugue, în arta fugii mais aussi dans le premier prélude de Bach. și în primul preludiu de Bach. Vous connaissez? Severien. Nu cunoașteți, e Și bine nu? sau poate. Vă arată? Sigur. D'ailleurs, pour ceux qui étaient là dans la masterclass de hier et aujourd'hui, Pentru cei care ați fost la masterclass-ul de ieri și de astăzi, le nom de Bach, BACH dans le prélude, acest nume preludiu est le point culminant. este punctul culminant.
C'est un prélude très important dans la phénoménologie. Acest preludiu este foarte important în fenomenologie. Parce que il montre comment quelque chose qui est la même chose n'est jamais la même chose en musique. El ne arată faptul că un lucru ce e același, în același timp nu e același. La répétition de quelque chose porte vers plus ou porte vers moins. Repetiția ceva poartă spre ceva mai mult sau mai puțin. Alors, on revient à l'idée du majeur et du mineur. C'est très important. Revenim la ideea majorului și minorului. Parce que quand l'homme invente le mineur, il le fait pour faire sentir cette brisure qu'il y a dans notre cœur à tous. Atunci când omul inventează minorul, este pentru a arăta această rană din noi, De l'exil par rapport à l'unité. a exilului în raport cu unitatea. En fait, avant la chute, De fapt, înainte de cădere, la parole et la musique étaient une. sunetul și cuvântul erau unul. Et quand la parole a trahi, Iar când cuvântul a trădat, quand elle a désobéi, când nu a ascultat, nu s-a supus, elle s'est séparée de la musique. ea s-a separat de muzică. Et Saint Jérôme, qui est un saint, Sfântul Jeron dit que les musiciens sur Terre, spune că muzicienii de pe pământ on a la mission de recréer l'unité. au misiunea de a recrea unitatea. Donc on ne joue pas juste du piano pour jouer du piano. Nu cântăm la pian doar pentru a cânta la pian. Chaque fois qu'on met deux sons ensemble, trois sons ensemble, De fiecare dată când punem 2 sau 3 sunete împreună, on le fait dans la relation o facem în relația qui permet de revivre et de retrouver l'unité et d'offrir ça. care permite retrăirea și reconstruirea unității și oferirea acestea. Mais ça comporte des règles. Aceasta are nevoie de reguli. Et on découvre que la liberté n'est pas de faire n'importe quoi. Și ne dăm seama că libertatea nu înseamnă să facem orice, sau nu contează ce. Ce que je veux, par ma subjectivité projective, par je ne sais pas quoi. Mais que la vraie liberté Și că adevărata libertate est la conséquence d'une écoute este consecința unei ascultări qui intègre care integrează dans une adéquation totale într-o adevărare totală notre conscience conștiința noastră avec les phénomènes sonores. cu fenomenele sonore. Par exemple, Spre exemplu, puisqu'on a joué le premier prélude, on va rester sur le premier prélude. rămânem la primul preludiu. Ce matin, à la masterclass de la sonate de Chopin, on a parlé de l'articulation de base. În dimineața aceasta, la masterclass, am vorbit despre articulația de bază Et la croix sur 4 temps. și crucea de 4 măsuri. Crucea e articulația de 4. Mais articulé aussi sur 4 mesures. Dar se poate articula de asemenea pe 4 măsuri. Et de chercher et d'écouter les tensions harmoniques Să căutăm și să ascultăm tensiunile armonice jusqu'à la résolution. până la rezolvare. Et ça, c'est la description de l'articulation. Aceasta este descrierea articulației, C'est l'impact et sa résolution. care înseamnă impactul și rezolvarea, despre care am vorbit ieri. C'est la définition. Este definiția. Ici, on a ça qui va vers plus de tension, Mergem către mai multă tensiune encore plus de și tension, mai mult, pentru 3 et ensuite ça résout. și 4 rezolvă. Ça, c'est la réalité du contexte musical. Aceasta este realitatea contextului muzical. Et ça,
interpretul trebuie să reveleze acest lucru. Et c'est comme ça que 4 mesures deviennent une chose. Și așa, în acest fel, 4 măsuri devin un singur lucru. Maintenant, dans une mesure, Bach va répéter le motif. Într-o măsură, Bach va repeta motivul. Alors, il répète pour aller vers plus. Și repetă pentru a merge către mai mult. Encore, il répète pour aller au Repetă încă o dată pentru a merge mai departe, Mais la répétition maintenant, dar repetiția de această dată merge spre mai puțin. parce qu'elle revient vers la résolution. Pentru că ea se întoarce către rezolvare. Hier, nous avons parlé ensemble dans l'excellence du phrasé. Quels sont les éléments qui permettent d'unifier? Parce que le pianiste doit beaucoup, au milligramme près. Hein? Ieri am vorbit despre ceea ce permite să ajungem la unitate. Pentru că pianistul mereu caută la exactitatea gramelor unitatea perfectă. Et ça vaut la peine. Și merită. Parce qu'on a dit que le cadeau, c'est que ce faisant, on leur donne son propre monde intérieur. Pentru Sa că, propre subjectivité. în acest fel, cadoul este faptul că muzica ne ordonă. Muzica va ordona propria subiectivitate. Maintenant, hier, nous avons parlé du temps musical. Ieri am vorbit și despre timpul muzical, din punct de vedere fenomenologic. C'est celui justement, dans un exemple comme ça, où les 4 mesures deviennent une, donc dans la simultanéité. În simultaneitate, acest timp muzical, prin acest timpul muzical, ne referim la faptul că aceste 4 măsuri sunt o frază. Plutôt que des notes qui restent Și nu note dans la care rămân successivité, în succesivitate. sans qu'on ait révélé les relations harmoniques ou mélodiques. Fără a fi relevat aceste relații armonice sau melodice. Par exemple, faire ça. Am putea face așa. Les notes sont là et tout est faux. Notele sunt acolo, dar totul este fals, greșit. Alors, on pense que c'est plus facile de jouer mal. Credem că e mai ușor să cântăm prost. Mais c'est pas vrai. Dar nu e adevărat. Parce que quand la conscience a entendu une relation, Atunci când conștiința a auzit o relație, elle ne peut plus jamais faire faux. nu mai poate să facă greșit. Elle ne veut plus faire. Nu mai vrea să facă greșit. Et une des grandes beautés du chemin dans la phénoménologie, Una din marile frumuseți ale drumului fenomenologiei c'est de comprendre que la vérité se connaît en nous. este de a înțelege că adevărul se cunoaște în noi. Et c'est pas une question d'interprétation. Moi, je pense que c'est comme ça. Lui, il pense que c'est comme ça. Nu e o interpretare, eu cred acest lucru sau el crede aceasta. Mais, comme on l'a dit avec le professeur Și hier, așa cum am spus cu domnul profesor ieri, chacun va mettre son épaisseur d'âme, fiecare va pune ceea ce are în suflet. son expérience, Experiența, son écoute. ascultarea. Et on sort aussi ou plutôt ça induit une nouvelle valeur. Și aceasta induce o nouă valoare. C'est qu'il ne faut pas comparer. E că nu trebuie să comparăm Ni soi avec soi-même, nici pe noi cu noi înșine, parce que le danger c'est de vouloir imiter ce qu'on a fait bien une fois, pentru că dorim să imităm mereu ceea ce am făcut odată bine, alors que l'expérience musicale est toujours nouvelle. când de fapt experiența muzicală este totdeauna nouă. Et c'est pas parce que j'ai réussi le phrasé une fois que c'est garanti que je le Și nu réussis. înseamnă că dacă azi am reușit o frazare, mâine o voi reuși din nou. Et aussi parce que la musique s'inscrit dans le spatio-temporel. La musique s'inscrit dans une expérience vivante. Muzica se înscrie într-un spațiu temporal, într-o experiență trăită, Où dans 10 minutes, j'ai aussi 10 minutes de plus. unde în 10 minute câștig și eu 10 minute în plus.
Et l'acoustique va être différente. Și acustica va fi diferită. Ma conscience va être différente. Conștiința mea va fi diferită. Et la valeur que ça induit de ne plus vouloir comparer, Iar valoarea aceasta care se va induce de a nu dori să ne comparăm, a deux conséquences. are două consecințe. Quand vous comparez un enfant à un autre enfant, Când comparați un copil cu altul, vous tuez un des deux. unul din doi va muri. Alors que chacun apporte au moment où il joue Când de fapt fiecare, în momentul în care cântă, quelque chose qui n'est comparable à rien. aduce ceva ce nu se poate compara. Et la deuxième conséquence, c'est que la compréhension du temps musical A doua consecință este faptul că înțelegerea timpului muzical fait qu'on ne peut plus utiliser l'âge de quelqu'un face că nu putem utiliza vârsta cuiva comme une sanction. ca și o sancțiune. C'est pourquoi dans nos écoles résonance, il n'y a pas d'examen et De il aceea, n'y a pas în de limite d'âge. școlile rezonanță nu este limită de vârstă și nu sunt examene. Parce que quelqu'un va être accompli dans un morceau à 15 ans et l'autre à 80 ans. Cineva va fi desăvârșit într-o anumită lucrare la 15 ani, altul probabil la 30. Chacun son temps. Fiecare are timpul său. Et non seulement chacun son temps, mais dans le chemin musical, Nu numai că fiecare la timpul lui, dar în acest drum muzical, l'intelligence, c'est de connaître ce pourquoi on est fait. inteligența este de a înțelege pentru ce suntem făcuți în muzică. Si vous n'aimez pas un morceau, si vous ne pensez pas que vous pouvez donner dans ce morceau tout votre cœur, ne le travaillez pas. Dacă nu vă place o lucrare și nu simțiți că puteți să dați tot sufletul vostru în acea lucrare, nu o cântați. Le répertoire est immense. Repertoriul este imens Et chacun de nous a des și affinités. fiecare are afinități Et on a le devoir și avem datoria de a face cunoscut ce patrimoine acest unique patrimoniu unic de l'humanité que personne ne connaît. al umanității, pe care nimeni nu-l cunoaște. Si moi je vais au café Goethe ce matin, on prend le café, et je demande aux gens, est-ce que vous connaissez le premier nocturne de Chopin? În dimineața aceasta, la o cafea, în cafeneaua Got, dacă întreba pe cineva, Je cunoașteți ne connais pas ni Chopin, ni Nocturne, ni... nici Et moi, Chopin, je nici pleure. Prelude, nici... Et moi, Și je ea pleure. plânge. Et pourquoi notre fondation va tous les jours à l'hôpital, Și de ce en prison, dans les lieux où fundația la merge musique... mereu în spitale, la pușcărie, în locuri unde muzica nu este? Parce que tous les après-midi où on n'a pas donné ça, c'est une après-midi perdue. Fiecare după amiază în care nu am oferit acest lucru, e o după amiază pierdută. Et les examens dans nos écoles, Iar examenele în școala noastră, quand un élève connaît bien un morceau, când un elev cunoaște bine o lucrare, il vient avec nous jouer pour les pauvres. vine cu noi ca să cânte pentru cei săraci. Et il comprend que ses mains Și înțelege că mâinile lui sont vecteurs de joie et de sunt consolation. un vector de bucurie și de gratitudine. Et pas de recevoir un diplôme. Și nu de a primi o diplomă. Comme disait Beethoven, la récompense est d'abord intérieure. Beethoven spunea, recompensa este în primul rând interioară. Moi, si je fais un concert et je trouve que j'ai mal joué, Dacă eu fac un concert și îmi dau seama că nu am cântat même bine, si quelqu'un vient et me dit c'était magnifique, ça m'est égal. chiar dacă cineva vine și îi spune a fost extraordinar, pe ea nu mă interesează. Nous, on connaît la vérité. Noi știm acest adevăr. Voilà, c'était les quelques mots que je voulais vous dire sur... on peut parler toute la journée, mais Am putea vorbi c'est toată ziua, essentiel. dar v-a transmis în acest moment esențialul. Et encore une fois, la carrière du pianiste est avant tout une carrière intérieure. Nu uitați că o carieră a pianistului este mai întâi o carieră interioară. Parce que jouer pour